În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, în numele Domnului, binecuvântat, Sfințite Părinte, paroh, ca să rostesc cuvânt de învățătură. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește și ne mântuiește pe noi. Amin. Preacucernici părinți și iubiți credincioși, suntem în duminica 22-a după Rusalii. Am luat aminte că s-a citit la momentul potrivit al Sfintei Liturghii pericopa evanghelică de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, capitolul 16, versetele 19 până la 31, în care în fiecare an ne este relatată pilda a bogatului nemilostiv și a săracului Lazar. Înaintea lui Dumnezeu, înaintea vieții, înaintea morții, înaintea răsplății și judecății lui Dumnezeu, bunătății și răbdării sale, trebuie să stăm cu cucernicie, frică, cu tremur, evlavie și recunoștință. În pericopa evanghelică de astăzi, ne întâlnim cu urmările faptelor noastre. În urma judecății particulare, ce se împlinește fiecăruia dintre răposați la a 40-a zi după adormirea sa, el deja are cumva spus soarta hotărâtă, decizia luată, încotro merge, unde de aici încolo, de unde va trăi de aici încolo în viața cea cerească și veșnică, sau, adică în împărăția lui Dumnezeu, în grădina Raiului, sau în partea cealaltă, în întunericul cel mai de din afară, acolo unde este plângerea și scrâșnirea dinților. Ne mai întâlnim în această evanghelică cu doi oameni care înaintea lui Dumnezeu erau egali. Înaintea lor înșiși n-au fost egali. N-au fost egali cu ei. Și cu atât mai mult nu s-au ținut egali cu ceilalți. Bogatul n-a vrut să fie egal cu ceilalți, cu semenii săi. Săracul n-a putut să fie egal cu frații și cu semenii săi. Însă și unul și celălalt, înaintea lui Dumnezeu și a judecății acestuia, cum spuneam, de data aceasta sunt egali. Tratați în mod egal. Căci bogatul n-a luat cu el nimic, iar săracul nu a lăsat aici nimic. Bogatul și-a primit plata sa după faptele sale, nu pentru că era bogat, ci pentru că era nemilostiv. În Evanghelia Duminicii a treia, din perioada Triodului, ne întâlnim cu Mântuitorul care spune: veniți la mine toți cei osteniți și împovărați, toți binecuvântații Tatălui meu, căci flămânda am fost și mi-ați dat să mănânc, însetat am fost și mi-ați dat să beau, gol și m-ați îmbrăcat, bolnav, în temniță sau neputincios și ați venit la mine și m-ați cercetat. Doamne, când ai fost așa? Adevărat vă spun vouă, dacă ați făcut unia dintre frații mei mai mici, de fapt mie mi-ați făcut. Și reversul, duceți-vă de la mine blestemaților, căci flămânda am fost și nu m-ați săturat, gol și nu m-ați îmbrăcat, însătat și nu m-ați adăpat, bolnav sau în temniță și n-ați venit la mine. Când am fost așa? De fiecare dată când te-ai întâlnit cu săracul Lazar în cale
Și el a rămas tot acolo, mâncat și lins și ocrotit de câini. Și în întâlnirile tale cu el, nu te-ai întâlnit cu el. Nu i-ai adresat o vorbă bună, un cuvânt cald, nu l-ai chemat la masa ta, nu i-ai dat adăpost în casa ta, nu l-ai îmbrăcat, nu l-ai spălat, nu i-ai alinat rănile, ne spune Hristos. Adică dacă lui nu i-ați făcut, mie nu mi-ați făcut și cu mine nu mai aveți ce sta de vorbă. Și bogatul în disperarea lui, în iad aflându-se și văzându-l pe săracul Lazar, care nu pentru că era sărac a ajuns în împărăția lui Dumnezeu, în sânul lui Avram, ci pentru că n-a cârtit, pentru că și-a acceptat condiția și statutul său, pentru că nu s-a răzbunat, n-a judecat pe nimeni, nu l-a bârfit pe cel bogat, ci a stat acolo și și-a văzut de viața lui în suferințele și în chinurile sale. Și atunci bogatul spune, Doamne, măcar vârful degetului trimite-l pe Lazar, ca atingându-și-l în apă să vină să mă răcorească văpaia în care mă aflu și să-l trimiți pe el, să spună celorlalți cinci frați ai mei să nu facă ca mine să n-ajung aici unde sunt eu cu mine. Și atunci Avram îi spune, acum e prea târziu. Între noi și voi mare prăpastie s-a așezat. Ai avut timp să faci toate acestea și tu și frații tăi încă mai au acest timp, căci Dumnezeu ne dă vreme de pocăință. Faceți! După cuvântul Domnului, lucrați cât este ziua, căci va veni întunericul când nu veți mai putea lucra nimic. Adică întunericul morții, care pentru unii este doar trecere, pentru alții este petrecere, căci rămân în el sărmanii ca odinioară acest bogat nemilostiv. Iar Avram îi răspunde, au pe Moise, i-au pe proroci, au cele 10 porunci, să asculte de ei și să le împlinească. Nu, nu, dacă vei trimite pe unul de aici, înviat dincolo, atunci vor crede, poate să învieze și morți. Dacă nu-L ascultă pe Hristos și poruncile sale nu îi le împlinește, învățătura Lui nu o împlinește, poate să învieze un cimitir întreg. Că omul poate ajunge într-o stare de împietrire a inimii, de insensibilitate, de egoism feroce și de nesimțire, încât înaintea lui să moară, ori să învieze cineva, el rămâne ca o stană de piatră. Poate fi în stare de așa ceva, capabil de așa ceva. Și îl vedem pe Dumnezeu de data aceasta judecător drept, cinstit, incoruptibil sau nemitarnic. Pentru că lui Dumnezeu nu-i displace bogăția, dar să fie bogăția într-o cele bune, în faptele cele bune, în dragoste față de semeni, în iubire față de aproapele, să fie o îmbogățire în Dumnezeu. Bogăția, altfel spus, să nu ne dezumanizeze, să nu ne transforme pe noi din oameni în neoameni, să nu ne creeze nouă impresia că dacă suntem bogați, le avem pe toate, le stăpânim pe toate, le știm pe toate, le putem obține pe toate. Că ni se cuvin, adică nouă toate. Aici este problema cu bogăția. Schimbă omul. Îl transformă pe el. Mare lucru dacă ne transformă în bun, însă din păcate, în cele mai multe cazuri ne transformă în răi. Și sărăcia ne poate transforma în răi, plin de frustrări și de complexe, veșnic nemulțumiți, scârtitori,
care comentăm la adresa oricui, oricând și oriunde. Și până la urmă, Dumnezeu ce răsplătește și ce taxează aici, în Evanghelia de față? Firea omului căzută, decăzută sau înălțată, transformată și convertită în Dumnezeu. Adică, în Evanghelia de astăzi vedem cum este să fim ai lui Dumnezeu și să rămânem pururea ai lui, dacă sigur îl avem pe Dumnezeu al nostru în viața aceasta, cum este adică să trăim cu Dumnezeu și ce se întâmplă dacă trăim fără de El. Fără de El trăim aici, fără de El vom trăi și dincolo. Noi fără de El și atunci și El va trăi fără de noi. Aici avem libertatea să decidem. Dincolo, după faptă și răsplată, vom primi plata și răsplata pentru cele ce am hotărât sau ales ori decis noi aici și acum. Evanghelia de astăzi este una dintre evangheliile care ne îndeamnă pe noi la trezvie. La trezire și la trezvie. Evanghelia de astăzi, coroborată cu vremurile în care trăim, poate fi, ar trebui să fie pentru noi o școală din care să învățăm cât de vulnerabili suntem, cum rămânem numai la mila lui Dumnezeu. Dacă ne ținem de El, mai avem o șansă. Șansa pe care El ne-o dă. Dacă ne lepădăm, îndepărtăm sau înstrăinăm de El, chiar nu mai avem nicio șansă. Cu El, fără să avem nimic, câștigăm totul. Fără de El, chiar dacă avem totul, practic, în fond și la urma urmei, nu avem de fapt nimic. Cu El suntem totul. Fără de El suntem chiar nimic. Mai ales după ce trecem din această lume, din această viață. Rugăciunile ne mai ajută pe noi și aici și când suntem dincolo. Aici rugăciunile noastre personale și ale unora pentru ceilalți, dincolo rugăciunile celorlalți pentru noi. Așa cum am făcut-o și ieri la pomenirea moșilor de toamnă. Singurul bagaj cu care plecăm dincolo sunt faptele noastre, dar mai ales este omenitatea sau inumanitatea noastră. Dacă rămânem oameni, n-avem cum rămâne așa până la capăt decât cu Dumnezeu. Dacă ne transformăm, dacă altcineva ne transformă pe noi și nu Dumnezeu, riscăm, avem toate șansele să ne transformăm în neoameni, să devenim mai jos decât omul, mai inuman decât câinii care lingeau bubele săracului Lazar. Nu degeaba există expresia, domnule, asta are o viață de câine, se comportă ca un câine. Există această expresie, alminteri destul de radicală, dar câteodată tare adevărată, din păcate. Cu ce trebuie să mai rămânem din această pericopă evanghelică? Cu gândul la Dumnezeu, cu mintea la El, în orice clipă a vieții noastre. Dacă suntem sus, în piramida societății, din punct de vedere material, în vârful piramidei societății, din punct de vedere material, social, cu multe și cu mulți, să nu amețim, să nu ne pierdem mintea, discernământul, luciditatea și mai ales omenitatea. Iar când suntem jos, extrem de jos, în toată deznădejdea noastră,
să nu rămânem acolo cramponați, să nu disperăm, să nu ne mâhnim și să nu deznădăjduim mai mult pentru a nu rămâne acolo blocați în această stare extrem de dureroasă a deznădejdii, care și ea ne poate duce de la om la neom. Ci, dacă avem ceva, ai lui Dumnezeu suntem. Dacă n-avem ceva, tot ai lui Dumnezeu să rămânem. Să avem o dreaptă socoteală. Și ne mai învață ceva Evanghelia de astăzi. Dumnezeu este al măsurii. Este tare bună măsura în toate. Dacă el, bogatul, avea măsură, nici Lazar nu era în halul în care ajunsese și nici bogatul n-ar fi ajuns în starea în care a ajuns. Dacă noi astăzi, mulți dintre noi, am avea măsură, n-ar mai fi atâția oameni abandonați, singuri, părăsiți, ai nimănui și cu nimic, care nu mai au de niciunele. Ar fi un echilibru și din punct de vedere social, și din punct de vedere uman, și din punct de vedere moral, spiritual, din toate punctele de vedere. Dacă Dumnezeu ne-a dat, Lui să-i dăm slavă și să-i mulțumim cu recunoștință pentru tot ce ne-a dat. Și să înțelegem că noi nu suntem altceva decât niște chivernisitori și niște administratori. Și că dacă mi-a dat mie mai mult, este pentru a-i da eu la rândul celui ce nu are, celui ce nu a primit. Adică a mă face eu instrument al milostivirii dumnezeiești, împărtășită mai departe fratelui și semenului meu aflat în necaz, sărăcie, boală sau strâmtorare. Al minter, dacă nu gândim așa, dacă nu ne comportăm, dacă nu tratăm lucrurile așa, iată, ajungem acolo unde ne este locul. Să ne ferească Dumnezeu. Suntem astăzi înaintea pomenirii de 40 de zile a Doamnei Dorina Sandu. Astăzi îi vom petrece pe drumul acesta pământesc și vremelnic pe domnul Epitrop Valentin Spânu și pe domnul Vladimir. De astăzi începând, eu unul, probabil și dumneavoastră toți, nu mă voi mai întâlni cu domnul Valentin, care întotdeauna saluta cu salutul creștinesc pascal, Hristos a înviat. Însă, voi încerca eu cel puțin, mă voi strădui ca de astăzi încolo, de azi începând, de fiecare dată când voi veni aici la Ploiești, să-l salut eu cu acest salut. Și am nădejdea că de dincolo îmi va răspunde și ne va răspunde cu adevărat înviat. Pentru ei toți, pentru domnul Valentin, pentru domnul Vladimir, pentru doamna Dorina și pentru toți răposații noștri, să ne rugăm, să-i pomenim, să-i cinstim, să luăm aminte la viețuirea lor, la sfârșitul lor, la pilda vieților pământești. Și de la fiecare slujba înmormântării, care este una dintre cele mai profunde slujbe ale bisericii, să învățăm că bogatul din Evanghelie n-a luat nimic, săracul din Evanghelie n-a lăsat aici nimic, dar a luat dincolo totul, împărăția lui Dumnezeu, pe care să dea Dumnezeu să o luăm și noi, dacă ne vom face vrednici de faptele mântuirii, de faptele milosteniei, ale iubirii aproapelui și ale alipirii noastre cu trupul, cu sufletul și cu cugetul, sufletul sau inima noastră de Dumnezeu, încă de aici, de pe pământ, ca astfel să rămânem și dincolo în ceruri, pururi alipiți de El,
în împărăția cea cerească și veșnică a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Domnule Valentin, Hristos a înviat!